Suntem toți ok? Cumva. Bună ziua, dacă suntem gata, putem să începem. Da, vă mulțumesc. Bună ziua, eu sunt Vasile Grădinaru, deputat fracțiunea PAS. Alături de mine sunt colegi deputați din fracțiunea PAS. Vă mulțumim că ați dat curs invitației noastre. Eu vreau să constat și dumneavoastră cu siguranță cunoașteți că nu cred că există un cetățean în Republica Moldova care nu ar fi auzit despre furtul miliardului sau despre Laundromat. O parte cunosc și cine au fost autorii acestor infracțiuni, mai puțin cunosc însă cum a fost posibil acest lucru și cine au fost cei care au favorizat aceste infracțiuni. Cu aproximativ un an în urmă, prin decret prezidențial a fost constituit Comitetul Consultativ Independent Anticorupție. Un comitet independent care este constituit din 6 experți, 3 naționali și 3 internaționali. Și recent acest comitet a prezentat în cadrul unei ședințe comune a Comisiilor Juridice, Numiri și Imunități și Comisiei Buget, Economie și Finanțe raportul pe frauda bancară și Laundromat, denumindu-l Republica Offshore. Iată acest raport care descrie foarte care descrie foarte detaliat cine, cum a făcut posibil aceste infracțiuni și cine le-a săvârșit și cum aceasta a fost posibilă. Reieșind din cele ce au fost descrise în acest raport, putem spune cu certitudine că frauda bancară a fost planificată și organizată de către o organizație criminală care a fost condusă de Vladimir Plahotniuc și care era constituită din mai multe grupuri criminale conduse de Platon, Șor, Andronache și alții. Aceste grupuri aveau ca membri sau influențau asupra reprezentanților din diferite structuri și sisteme. Procuratură, sistem judecătoresc, BNM, CNPF, CNA și așa mai departe. Frauda a fost posibilă inclusiv din cauza imperfecțiunii cadrului legal existent. Angajații instituțiilor cu atribuții de prevenire, combatere a infracțiunilor susnumite nu au acționat sau au acționat selectiv în cazul în care ar fi trebuit să intervină pentru anumite acțiuni de prevenire și combatere a acestor fenomene. Ne referim aici iarăși la Procuratură, BNM, Serviciul de Prevenire și Combatere a Spălării Banilor și altele. Instituțiile responsabile nu au asigurat atragerea la răspunderea persoanelor responsabile și recuperarea prejudiciului cauzat. Acest raport vine cu o serie de recomandări către Parlament, către Procuratură, către CNA, BNM, CNPF și așa mai departe, care trebuie să fie întreprinse astfel încât pentru viitor să excludem o asemenea posibilă repetare a asemenea infracțiuni. Noi, deputații fracțiunii PAS, ne-am autosesizat în baza acestui raport și am decis constituirea unui grup de lucru care își propune elaborarea unui pachet de măsuri numit generic de offshorizare, care are ca scop următoarele. 1. Elaborarea modificărilor legislative ce ar preveni și ar oferi instrumente legale pentru combaterea fraudelor bancare și spălării banilor, dar și accelerarea recuperării prejudiciului cauzat. 2. Să asigurăm controlul parlamentar asupra instituțiilor cu atribuții de prevenire și combatere a infracțiunilor susnumite pentru a ne asigura că vom elabora acte interne, vor elabora și aplica sisteme ce ar asigura intervenția promptă și imediată în asemenea situații similare. În cele ce urmează, eu mă voi referi la măsurile care le vom întreprinde ca și deputați în Parlamentul Republicii Moldova, iar ulterior îi voi ruga pe doamna Iulia Dascălu să refere la acțiunile care ar fi trebuit și ar trebui să le întreprinde CNPF și BNM, iar Igor Chiriac referitor la Procuratură și CNA. În calitate de deputați în Parlamentul Republicii Moldova ne propunem următoarele. 1. Vom modifica cadrul legal relevant pentru a asigura imposibilitatea de a numi administratori ai companiilor de asigurări fără avizarea prealabilă a CNPF. Vom modifica legislația pentru ca CNPF să efectueze inspecții la fața locului la companiile de asigurări la intervale specifice, similar prevederilor care reglementează sectorul bancar. Vom ajusta cadrul legal care să extindă restricțiile și să sporească pedeapsa împotriva actorilor care minimizează riscurile în rapoartele lor de evaluare lunare. Vom adopta cadrul legal, iar CNPF ar trebui să adopte reguli care să restricționeze acționare, conducere și auditorii de la reluarea activității sub un alt nume sau să dețină funcții de conducere dacă au fost sancționați anterior.
Parlamentul de asemenea își propune să adopte cadrul legal pentru a ne asigura că orice decizie a CNPF este aprobată de majoritatea membrilor numiți CNPF și nu de o majoritate de quorum. Parlamentul ar trebui să mai adopte măsuri de responsabilizare a judecătorilor pentru hotărârile privind transferul de acțiuni fără acordul CNPF. Vom ajusta legislația pentru a eficientiza transparența procedurilor disciplinare prin modificarea legii privind răspunderea disciplinară a judecătorilor. Vom modifica legislația pentru a obliga executorii judecătorești și judecătorii să transmită informația privind tranzacțiile suspecte către Serviciul de Prevenire și Combatere a Spălării Banilor și să prevadă sancțiuni descurajatoare pentru neîndeplinirea acestor obligații. Vom introduce cerințe pentru ca auditorii independenți să raporteze BNM și organelor de drept atunci când băncile, companiile de asigurări și alte instituții financiare sunt suspecte de implicare în asemenea acțiuni frauduloase. Acestea, dar și alte măsuri vor fi luate de Parlament, iar acum mă rog pe doamna Dascălu să se refere la acțiunile care ar fi trebuit să le întreprindă CNPF și BNM. Bună ziua, sunt Iulia Dascălu, deputat PAS și, cum a spus colegul meu, voi face eu așa o trecere în revistă la recomandările care nemijlocit vin pentru CNPF și Banca Națională. Reieșind din raportul Republica Offshore, privind analiza factorilor care au contribuit la frauda sistemică și spălarea banilor în sectorul bancar, în sectorul de asigurări și financiar, actele de corupție în scopul de a obține beneficii personale în detrimentul economiei Republicii Moldova, vreau să comunic că toate aceste probleme interne au depășit hotarele țării. În acest context, comunic următoarele. Dezvoltarea sistemului bancar în perioada anilor 1991-2008 a oferit mediu propice pentru spălarea banilor pe scară largă. Au fost privatizate băncile de stat și înființate bănci noi din oameni apropiați vechiului sistem. Sectorul bancar astfel s-a extins foarte rapid, iar acționarii erau priviți ca o sursă de bani pentru a acorda împrumuturi negarantate cu risc sporit. Un mediu politic postcomunist dezvinat a permis preluarea băncilor și companiilor de asigurări prin atacuri Raider, în lipsa unei reglementări eficiente. BNM și CNPF nu au întreprins acțiuni de reglementare necesare împotriva acționarilor netransparenți implicați în fraudă, delapidare și spălare de bani și nu a identificat beneficiarii efectivi ai acestora. Garanțiile de stat au fost administrate necorespunzător și au adus beneficii doar părților implicate în fraudă, delapidare și spălare de bani. Au fost deturnate mijloace din conturile Biroului Național al Asiguratorilor de Autovehicule, care erau deschise în băncile controlate de Platon. Până la criza bancară din 2014, BNM nu a depus eforturi serioase pentru aplicarea reglementărilor privind beneficiarii efectivi și nu a reușit să funcționeze eficient, eliminând transparența pentru detectarea activităților frauduloase. CNPF, la rândul ei, a eșuat în ceea ce privește luarea de măsuri la timp pentru a reacționa la modificările nedeclarate ale acționariatului în principalele companii de asigurări pe care toată lumea le cunoaște, acestea sunt companiile Moldasig și Asito. Nu a asigurat supravegheri eficiente a cerințelor de reasigurare, audit și prezentare a rapoartelor anuale. Începând cu 2012, actuarii au fost obligați să notifice CNPF-ul privitor la orice încălcări comise de către companiile de asigurări. Chiar dacă acestea, să admitem că nu și-au îndeplinit misiunea, nu este exclus faptul că rapoartele lunare erau false, iar CNPF nu a investigat până la capăt și nu a aplicat sancțiuni companiilor de asigurări și actuarilor. Denotat că din 2007, Comisia Națională a Pieței Financiare nu a avut un actuar, chiar dacă această funcție figura în lista de state și, apropo, nu l-are nici până acum această funcție de actuariat, și este clar și cert faptul că această funcție a actuarului este, de fapt, una cea mai importantă privind asigurarea și supravegherea stabilității financiare. Atât BNM cât și CNPF
trebuie să-și exercite funcțiile pentru a audita și supraveghea activitatea sectorului și să fie transparenți în luarea deciziilor și publicarea acestora. Ca recomandări pentru BNM, deci ar trebui să-și consolideze capacitatea de a investiga și a semnala tot ceea ce este legat de spălarea banilor. Trebuie să pună la dispoziția publicului larg toate rapoartele privind auditul băncilor, cu excepția, desigur, ca referitoare la secretele comerciale, deci asta nu le-o solicită nimeni. BNM ar trebui să dezvăluie și să publice într-un mod accesibil toate informațiile despre beneficiarii efectivi a băncilor comerciale. Dacă ne referim la sectorul de asigurări, la CNPF, avem următoarele recomandări. Trebuie să modificăm cadrul legal, ceea ce a spus și colegul meu, după care CNPF ar trebui să dezvăluie și să facă ușor accesibile informațiile cu privire la beneficiarii efectivi ai companiilor de asigurări. Și totodată, Parlamentul trebuie să intervină cu toate modificările de rigoare pentru ca acest sector să funcționeze în limita legalității. Acum eu, mai departe, ofer cuvânt colegului nostru, domnul Igor Chiriac. Bună ziua, mă numesc Igor Chiriac, sunt deputat PAS. Stimați cetățeni, furtul miliardului și așa numita spălătorie rusească sunt cele mai mari fraude care au avut loc în Republica Moldova. Întotdeauna au existat persoane care au stat cu ochii pe sistemul bancar al Republicii Moldova. Mai cu seamă, acolo unde statul a deținut cot parte de acțiuni, căutând de a se îmbogăți, de multe ori pe căi ilegale, prin furtul banilor publici, prin credite care să nu le întoarcă, prin spălarea banilor murdari. Furtul miliardului și spălarea banilor prin sistemul bancar al Republicii Moldova au avut loc cu implicarea unui număr mare de instituții responsabile ale statului. Acest lucru a fost posibil pentru că de-a lungul timpului foarte puțini au fost cei care au purtat răspundere pentru acest gen de infracțiuni. Pregătirile pentru spălătoria rusească au început încă de prin anul 2005, pe timpul conducerii Partidului Comuniștilor și a lui Vladimir Voronin. Consilierul economic de pe atunci al lui Vladimir Voronin, la moment deputat în Parlament, pregătea la acea vreme un memorandum care stabilea ce pași trebuie să întreprindă Republica Moldova pentru a atrage și a obține beneficii economice din spălarea de bani, pe care a numit-o frumos pe atunci fluxuri financiare internaționale. Ulterior, din acest scheme au apărut și alți hoți, precum Plahotniuc, Filat, Platon, Șor și alții. O parte din ei au obținut pachetul de control al acțiunilor în băncile comerciale din Republica Moldova, inclusiv acțiunile de stat, și au început să-și ofere tot lor, prin fiind de cununie, nași, apropiați, persoane interpuse, credite neperformante, care nici până în ziua de azi nu au fost restituite. Această situație a fost pregătită prin crearea unor instituții și sisteme defecte sau prin subminarea celor funcționari prin modificarea legilor și altor acte normative care să le permită acestor hoți fure și să se îmbogățească, prin implicarea instanțelor de judecat care au emis hotărâri ilegale. În toată această perioadă, când din sistemul bancar al Republicii Moldova s-a furat aproximativ un miliard de dolari, iar prin băncile Republicii Moldova s-au spălat alte miliarde, Procuratura, Centrul Național Anticorupție, Serviciul Prevenirea și Combaterea Spălării Banilor nu și-au îndeplinit atribuțiile. Cei mai importanți figuranți acestor fraude nici până în ziua de astăzi nu și-au primit sentința. Au fugit și se ascund în Israel, Turcia, Marea Britanie și alte țări. În calitate de membri acestui grup, vom analiza factorii care au contribuit la frauda sistemică și spălarea banilor din sectorul bancar, de asigurări și financiar din Republica Moldova, indicați în raportul Comitetului Consultativ Independent Anticorupție. Ne dorim să adoptăm modificări necesare cadrul legal care să extindă, să facă posibile restricțiile, să sporească pedeapsa, să-i responsabilizeze pe cei care au în seama lor aceste sarcini. Vom face să dispară practicile judecătorești de transfer arbitrar a acțiunilor fără acordul CNPF. Ne dorim ca Centrul Național Anticorupție, Procuratura Anticorupție, PCCOX
să-și îmbunătățească cooperarea și schimbul de date, astfel ca dosarele existente pe fapt furtul miliardului și la îndrumat să fie duse până la bun sfârșit în termeni restrânși. Ne dorim să existe premize, inclusiv legale, de a fi formate echipe comune de investigație a fraudei bancare la îndrumatului, cu implicarea angajaților BNM, CNPF și altor profesioniști de care este necesar din diferite domenii. Credem că Procuratura și Centrul Național Anticorupție ar trebui să formeze echipe comune de investigații internațională pe furtul miliardului și îndrumat pentru a fi scurtat pe cât este posibil termenul de așteptare a cererilor de asistență juridică internațională. Având în vedere interesul social sporit acestor furturi și spălătorii de bani, comisii pe intermediul instituției bancare financiare a Republicii Moldova, ne dorim instituirea unui mecanism prin care Procuratura Generală, Centrul Național Anticorupție, Procuratura Anticorupție, arbis comunice în mod constant publicului etapele de investigare a fraudei bancare și de recuperare a banilor furați. Pentru realizarea acestor sarcini, ARBI, CNA și Procuratura Anticorupție ar trebui să fie susținute și dotate suficient. Carențele legislative urmează să fie înlăturate, astfel că toți cei care au participat la furtul miliardului, la îndrumat, inclusiv cei care se ascund peste hotarele țării unde cheltuie banii furați, să poarte răspundere, iar pe viitor să nu fie posibil astfel de fraude. Serviciul pentru prevenirea și spălarea banilor ar trebui să instituie o funcție de analiză a activității de înregistrare corporativă pentru a depista semnele de spălare a banilor. Procuratorul General ar trebui să asiste și să asigure că toate solicitările către Interpol sunt întemeiate și nu sunt motivate politic. În același timp, Procuratorul General, Ministerul Afacerilor Interne și Ministerul Justiției ar trebui să constituie un grup comun și să evalueze toate solicitările adresate către Interpol din ultimii 3 ani. Dragi cetățeni, în concluzie vreau să vă spun că aceste recomandări au ca și termen de implementare între 9 și 18 luni. Grupul de lucru pe care tocmai l-am constituit își propune realizarea acestui obiectiv până la finele sesiunii de toamnă-iarnă din 2022 a activității parlamentare și ne concentrăm atenția asupra două direcții principale. 1. Elaborarea cadrului normativ care îmbunătăți prevederile legale, astfel încât să prevenim și să combatem asemenea fenomene ilegale. Și al doilea lucru, să conlucrăm cu instituțiile specializate pentru ca ele să-și perfecționeze normele, cadrul normativ intern al lor și să conlucreze între instituții, astfel încât să avem o abordare sistemică. Pentru că cei care au făcut posibil furtul miliardului și spălătoria rusească au acționat sistemic. Noi trebuie la fel sistemic să acționăm pentru a combate acest fenomen și pentru a-l preveni pentru viitor. Aceste lucruri am vrut să vă le spunem acum. Dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți. Dacă întrebări nu sunt, vă mulțumim frumos și vă urăm o zi frumoasă. La revedere!